data de pornire! Pentru asta. Noi avem niște costumașe, voi astăzi o să vă îmbrăcați în aceste costumașe în care chiar o să vă simțiți pompieri. De ce rog, doamnele educatoare, împreună cu copii, hăinuțele groase le puneți pe umeraș și fiecare copil își ia o uniformă și se îmbracă. Pompieri. Corect. Astăzi sunteți în ospiție la noi, în cadrul Direcției Situații Excepționale CACOL, unde se desfășoară activitatea pompierii zi de zi, da? Da. După cum observați, ne aflăm într-o încăpere care este așa frumos amenajată. Vă place camera noastră? Da. De fapt, astăzi noi vom discuta despre unele situații excepționale în care vă puteți afla. Atât cât sunteți acasă, cât și atunci când vă aflați la grădiniță sau la școală. Probabil că unii dintre voi degrabă merg la școală, da? Da. Așa. Ce e? Da, un cazan pe gaz. Cazan. Acasă probabil aveți unii dintre voi sobă, dar unii vă încălziți cu un cazan pe gaz, da? Și sus acolo vedeți ceva micuț de plastic, da? Acesta este un detector de fum. Și ar fi foarte bine ca părinții voștri, în fiecare locuință sau la grădiniță, unde vă aflați, să fie instalat un astfel de detector de fum. Din ce cauză? Că în momentul când apare acest fum, pe noi să ne anunțe și noi putem să acționăm la timp pentru a nu ne răni, pentru a ne salva, pentru a salva bunurile care se află în încăperea respectivă. Așa, haideți la baudă. Și am să vă spun de ce o scos din priză corect. Atunci când scoatem din priză, dacă ați observat colegul vostru, cu o mânuță o ținut priza și cu alta o scos din priză. De ce? De multe ori aceste prize nu sunt fixate corect. Și în momentul dacă eu ar fi așa în priză și aș trage, da? Ce se întâmplă? Se poate ca ea să scoată. Și noi putem să ne electrocutăm, da? Bravo! Haideți la pauză. Așa, Corect? a făcut corect. De ce n-ai făcut corect? Ia gândește. De ce n-ai făcut corect? E să emoționat, da? De ce crezi că noi? Eu mai pun o dată în priză și tu te gândești. Cum am explicat corect? Bravo, bravo! Bine, de fumul ăsta pentru că el nu este nici toxic, nici periculos. Este doar pentru a face un exercițiu, da? Fumul o să iasă și tu procedezi cum a arătat în filmuleț, da? Hai, ce faci? Milanica, hai! Ce faci? Repede, repede! Hai, periculos! Așa! Hai, colegi, cineva ajutați-o! Așa, repejor, repejor! Bravo! Nu toți! Bravo, copii, bravo! Așa, nu vă împingeți, nu vă împingeți! Ridicați-vă! Așa! Bravo! Haideți! But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride. Hai, am scăzut. Așa. Și firul de călcat cum trebuie să fie? Unde el trebuie să stea așa? Unde trebuie să-l punem? Dacă observi, pe măsuța asta aici este o zonă de metal, da? Atunci când noi nu-l folosim, îl punem aici. Ia că luăm așa și îl punem așa, da? Da. Dacă ai ajuns aici, vreau să arăți colegilor cum scoatem din priză. Ia scoate firul de călcat din priză. Bravo! Haideți să o folosești. She hums a tune I've never heard Îl lăsăm așa? in languages I can't speak. Este și așa o variantă, de multe ori mămicile îl pun așa în picioare sau îl pun aici în zona asta metalică. Și din priză nu vrei să scoți? Cum corect să scoți din priză? Așa, bravo, haideți să fac. Coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind
if I don't ask your name today, I may never. E foc, că e salvarea animalului, că are nevoie de un ajutor un om, un copil, un bătrân, el intervine pentru salvarea oamenilor. E ca să vă povestească și tehnică, intervenim la... Timp de noapte, unde avem un generator care se află în partea iar acesta este un pelinar, iluminăm zona, da? Nu se vede, este întuneric, arde o casă, da? Este fum dens. Atunci pompierii se echipează cu astfel de aparat, se numește aparat cu aer comprimat. La el se conectează și masca de protecție, stați să vă arăt. Din butelia respectivă vine aer și respirăm. Acum să taiem starea de spirit și vine butelia respectivă. Get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if Pe apă. Pompierii nu numai cu incendiile se ocupă, dar cu salvarea persoanelor de la necuri care se scaldă. Voi fiind mici, la iazuri, la scaldat, nici să călcați sâmbul să vă duci. Numai cu părinții, cu mama, cu tata. Cu tata așa. Și dacă în timp când cineva e pericol să neșei, pompierii intervin cu bărci. Acum, vreau să vă urcați toți în bărci. it's too late? Take that step today, you'll vanish with the train, and I'll never see your smile again. Ceva, da. Aici este mașină care e timp de iarnă. Bata pe mașină. Dacă asta, vedeți pistele astea care sunt făcute aici? Aici pompierii fac antrenamente de bine. Trebuie să alergi, să alergi, te urci, fac competiții, se iau la întrecere, care mai primul, care mai bun pompier. Așa că asta pompier și poți fi fizic pregătit.